Pleacă mama ta, dă-i bă cu ceva! Dă-i bă cu ceva! Recultează cele mai proaspete oferte de pe G2A. Mai multe detalii în descriere. Bună dimineața, România! Bună dimineața, București! Și bine v-am găsit, dragii mei, la un nou episod din Farming Simulator 17. Ca de obicei, nu am apucat să fac intro-ul pentru acest videoclip în mod normal, așa că, cumva, retrospectiv, vă urez vizionare plăcută și... astupați-vă urechile, puneți-vă căștile, chestii de genul ăsta în episodul ăsta. Just saying, zic și eu. Încă o dată, vizionare plăcută. Uitați-vă ce îmi face calculatorul. L-am pus să mă urmărească corect și nu știe să dea înapoi sau ceva de genul ăsta. Bine, asta știam. Știam că au o problemă de genul ăsta și că o să trebuiască eu să rezolv cumva treaba asta. Și ăla mărlanul nu face nimic, mă, nici măcar nu dă înapoi. Oh my god. Băi, nesimțire, băi, n-am văzut așa ceva. Hai cu tata, hai cu tata, vine un coa, vine un coa, ușurel, ușurel. Nu, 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 ai, mă, nene, m-am luat o curbă și am luat-o prea rapid. Păgameaș. Nu. Traficul vieții, nu. Ok, ok, hai să ne relaxăm. Toată lumea să se relaxeze. Pleacă gura ta de calculator. Oare dacă l-o și împinge eu pe ăsta? Pur și simplu să-l împing. O merge? Claxonează, claxonează mama ta, că nu știi să... Deci uitați-vă și voi, uitați-vă și voi cât de aproape a venit sub tractorul. Pleacă mama ta, dă-i bă cu ceva! Dă-i bă cu ceva, stoia, bă, nene, bă, pleacă bă, dacică, mor cu tine, bă! Mamă, deci nici nu știu cum să fac, să dau înapoi. Nu merge, frate, trebuie să vin cu ceva, să împing. Na, că m-am blocat un tractor. Cum să fac eu acum? Cum să fac eu cu treaba asta? Întrebare, dacă eu te pun pe tine jos aici... Opa, stai să nu facem prostie, să te punem așa și să te decuplăm. Și să mă duc repede să iau, nici nu știu ce să iau, să iau furca de paleți, cred că pe aia pot să mă duc să o iau. Fiți atenți aici, goșterii că au făcut coloană, nu pot să cred. A dispărut ăla, era un deștept aici. Oh my fucking god. Oi, Doamne Dumnezeule, dăm putere, dăm putere, că n-ai de-a face cu asemenea tâmpiți. Ok, hai, ușor jos, așa. Zi-mi, te rog frumos că merge, zi-mi, te rog frumos că vrei. Opa, ușurel, ușurel. Ok, trebuie să mai punem greutate un pic. Maxim, tati, maxim. Doamne Dumnezeule, da! I love you long time! Ce bine să ai o greutate din asta care se poate pune poana mea, 2 tone 800. Mut-o așa și dă mai jos un pic. Cât am zis, mă, la 2 să fie o tonă jumate, nu? Da, și acum pleacați, da, da, vă rog, vă rog, adică nu, nu... Nu vă supărați pe mine că stau aici pentru... Na, pana... Cum să fac eu acum cu ăsta? A, pot să-l pun în față la puma. Pot să pun în față la puma. Dacă știe puma mea acum să se coboare după... Fucking crazy, dude. Deci cam filmele cu proști. Hai, hai, coleziune frontală, maximă. Te urăsc, te urăsc, calculatorule, când îmi faci chestii de genul ăsta. Ok. Hai să mergem cu tine, my friend, să punem în față frumoșel. Pentru nenea cu puma. Perfect, amundo. Și acum să vedem dacă suntem noi în stare. Să ne centrăm aici, nu, nu, centrează-te frumos, că nu știu cum, ce o să pățească ăla de acolo. Să nu-i prinde și mai bine să mă centrez frumoșel, frumoșel, frumoșel. Jos nițel. Bravo. Oh, ce bine că s-a păstrat și... Ce bine că s-a păstrat și aia prins acolo.
Bun, și acum te pune pe mătăruță fain frumos aici. Facem control F, 25 de metri, perfect. Iar la tine, inițial o să mergem noi fain frumos în față. Așa. Hai să scădem pe la 20 de km la oră. Cruise control-ul. Hai 25 totuși. Sunt curios și o să facă da. Puteam să jur. N-am șanse, trebuie să... Nu, Shift F, pardon. Ca să-l... Nu? Dar era mai Shift F. Așa, stop by the player, perfect. Stai să trag într-o laterală în pana mea, că cu ăștia n-ai ce face. Așa, oprește și tu toate luminile, te rog, că sunt prea multe. Bun, hai să vedem ce reușim noi să facem aici, în primul și în primul rând. Sunt mă sigur că nenea asta mă urmărește dacă se oprește la un moment dat. Gata, my friend? Cred că e suficient pentru tine, oprește-te acolo, te rog. Bun, și aici... Cum să facem noi, cum să facem noi? Cred că dacă mă duc cumva... Aici. Ca genul ăsta. Așa, acum ușurel în spate. Asta, bineînțeles că trebuie să aștept până la capăt. Așa. Cred că ar trebui să fie ok. Cred, sper. Dar pare cât de cât în regulă. Ok. Hai, nenea, cu tine acum să vedem aici cum facem, ce facem. Primul și în primul rând ducem ăsta pe care l-avem deja. Cât mă irită acum grămada asta aici, dar las că scăpăm noi de ea, nu-i problemă. Bun, cred că trebuie să începem să punem cumva lângă. Ia, stai așa, hai să vedem. Poate că ar fi bine din partea mea să mă apuc să le împing un pic mai la perete. Da, hai să le împingem un pic mai la perete, că după aia o să mă irite. O să am prea mult spațiu liber acolo. Spațiu liber neutilizat, că de fapt asta e problema, nu? Ești mai centrat cât de cât? Ești cât de cât centrat. Așa, mai. Bravo. Aule, am uitat de ăsta, da, corect. Stai să mă mut așa cu... După aia parcă văd că dau cu spatele de el și zboară pe aici de mă moară la creieri. Perfect. Bun, și aici să vedem cum reușim noi să împingem frumusețea asta. Cum era, mă? Stai așa. Așa, bravo. Astea sunt câte două odată. Cred că pot să le împing câte două odată, numai că e spațiu foarte, foarte aiurea. Jesus, ce spațiu îngust. Ok, maxim. Așa, perfect. După aia maxim așa. Perfect. Și acum maxim așa. Căi, ești nebun în puii mei. Taci din gură, Nicușor. Tu te joci cum vrei tu. Farming Simulator 17. Eu mă joc cum vreau eu. Farming Simulator 17.
și amândoi suntem fericiți și trăim fericiți până la adânci bătrâneți. Chiar aș putea să mă duc, stai așa. Putea să mă duc mai așa și să le împing pe alea mai întâi. Perfect. Sunt suficient de jos, sunt suficient de jos. Și acum ușor, ușor, ușor. Mă lasă mă să le împing. Cred că, fii atent că cred că pot să le blochez. Nu cred că mă lasă să le blochez. Da, nu mă lasă să le blochez, sunt prea multe. Bun, hai să le împingem ușurel așa. Se agață de alea din stânga și din dreapta, nu pot să cred. Hai că e bine, e bine, încă un pic. Mai merge, mă? Nu mai, gata, lasă-le așa. Na, uite, fii atent că a blocat-o pe asta din stânga. Ok. Cât de cât, aproximativ. Hai de ca. Poate reușesc și cu alea. Stai puțin, stai puțin, hai să ne uităm. E buba că zidul nu e perfect drept. Și mai agăț și asta de aici. Parcă văd. Hai, hai, hai. Oh my fucking god. Face mă ceva, se întâmplă ceva acolo, se împinge? Se împinge, dar foarte încet. Hai să vedem cu viteză. Nu mă să cred. Când nu merge cu frumușelul, forță brută, tati. Opa, opa, pardonați, pardonați, scuzați, scuzați, scuzați. E ok, în regulă, nu ne panicăm. Așa, așa. Ușurel, ușurel, gentil. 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 Gata, tati! Cum a mers, cum a mers? Ușor, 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 în spate. Așa, bravo, bravo, bravo. Pe tine, my friend, hai să te împingem acum, că după aia o să... Am probleme dacă nu te împing acum. Perfect. Și tu ești cât de cât apropiat de perete. Nu trebuie să-mi fac griji pentru tine. Bun. Aici. Mare problemă existențială. Mare. Mon cher. Ridică. Dă-i zoom out un pic. Noi aici trebuie să fim super, super atenți. Pentru că ăsta, în momentul în care o să-i dau drumul, o să pice. Așa că eu... Trebuie să fiu super, super atent. Mai jos un pic. Mai vrea? Nu mai vrea. Ok. Să sperăm că nu pică. E pe mătăluț. Ok, domnule. Bun, și acum, zi-mi, te rog frumos, că merge să te blochezi. Pare să că ar fi mers. Hai să vedem dacă merge să ridicăm. Ridică, ridică, ridică. Bravo. Bun, domnule. Frumos, magnific. Opa, opa, stai că dăm de tavan. Încă un pic, încă un pic. Ăsta, ăsta vi-l mai arăt și după aia le fac eu pe restul, dar să știm aici că am început treaba frumos. De cu zoom-in ca să văd și eu ce fac aici. Mai la perete un picuț. Perfect! Ce place! Gata, fraților! Ultima coloană de paie! Ultima coloană de paie! Știți că aveam
două coloane de paie cu trei baloturi de paie și un balot de iarbă, e, le-am despărțit. Drept urmare am avut două coloane de trei și le-am pus una peste cealaltă. Păi hai că n-arată rău, n-arată rău deloc, deloc. Arată chiar foarte, foarte bine. Băi, deci tot tipul am stat cu zâmbetul până la urechi, fraților. Ok, ce mai avem de făcut acum? Trebuie să mai ajungem, mai luăm o rundă. Să mai luăm o rundă firar al naibii să fie. De șmecherii dintre astea. Hai să te pun pe tine aici să mă urmărești, my friend. Doamne, cât de bun am putut să fie greutatea asta, mă jur. Deci nu m-aș fi gândit că o să mă poată ajuta atât de mult, dar... Jos pălăria. Jos pălăria, tot respectul. Acum asta o să mă gândesc. Mie mi-ocupă foarte mult timp treaba asta cu paiele. Sincer. Cu baloturile oricum. O fi mai bine așa cu baloturi, mă? Sau să mă... Zi. Că na, pana mea. Extraordinar de mult timp mă ocupă chestia asta. Ia palotul, du palotul. Paletul, balotul. Tot pe acolo, românește, noi încearcă să vorbește. Pe când așa aș putea să vin cu o frumusețe din aia de remorcă, care suge toate paiele de pe jos, le pun fain frumos într-o grămadă mare, sau eventual mai strâng un ban și mai iau un hambar dintre ăla de paie și m-am scos. Și nu mai trebuie să stau ca tâmpitul să mă chinui cu chestia asta, nu știu ce să zic. Bine, oricum vă dați seama că în momentul de față oricum facem treaba asta și de amuzament, adică ne și distrăm un picuț așa, nu zic nu. Dar nu știu dacă merită investiția de timp, că la urma urmei nu. Pana mea. Cred că am stricat calculatorul. Cred că am stricat modul. Ia uitați-vă aici, fraților. Ia, dacă mă intru în... Oh my god! Ai, se vede limba! Și găurile pentru nas. Cum am putut să stric în halul ăsta calculatorul. Vai de capul meu. Oh my god. E magnific. Cred că trebuie să repornesc. Ultimul de la încărcare. Să nu uite că mai trebuie să mai și descărcăm. Așa, pam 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 pam. Bagă-te, opa, ușor. Păi putem să-i dau drumul de acum, hai să vedem. Îmi dau drumul de acum, îl împingem ușurel de tot. Bravo. Îi băgăm bretelele. Așa. Pe tine, my friend, te dăm înapoi. Așa. Și... Aici e un chei, da? Bun. Hai să te tragem pe mătăluță un picuț într-o laterală. Așa. Ridică de acolo rampa, e magnifică. Du-te tu, măi, așa. Băi, nimeni ești de bun, că abia trage. Bun, te luăm și pe tine de aici. O să te punem acolo să-l urmărești pe nenea, dar nu încă. Pentru că trebuie să ne ducem să punem la arat optumul. Pom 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 pom. Mă, optum. Acum, mătăluță. Hai să vedem ce știe nenea să-ți fac. Fiți atenți că nu l-a desfășurat. Sau l-a desfășurat și... Ba, e desfășurat. E ok, e în regulă. Ok, și nenea asta acum o să-și facă de cap aici. Cât timp ne ducem noi fain frumos și ducem astea la văcuțe. Nu! Iar s-a băgat în fundul lui ea. De ce insisti, mă, să te bagi în fundul ăsta? Ia, pui. Ăsta este la 30 de kilometri la oră. Hai să vedem dacă suntem în stare să facem ceva cu 30 de km la oră fără să ne răsturnăm. Bun, ultimul și aici. Mamă, deci nu mai pot. O fi fan și toate alea, dar nu mai pot. Gata,
Încă un pic, încă un pic. În ce te agăzi, mă, să agață în ceva acolo? Cred că să agață în ăla de lângă. Hă? Vrea, vrea, vrea? Ce mă, nene, aici? Ce să pupă de nu să leagă? A, cred că e ăla din spate, măi. E bine, lasă atunci așa. Pot să eventual mai la... Așa, mai la dreapta un pic. Nu, tot încă mă lasă. Mai la dreapta un pic. Gata, cred că acum mă lasă. Și cred că chiar pot să... Ah, mă rog, hai. Gata. Dă-te așa, fă-te așa. Un mic push. Și gata, fraților! Oh my god! Oh my god, câtă muncă! Câtă muncă! Ia-mă în brațe, iubește-mă! Oh, nu mai vreau. Deci, prea multe paie. Prea multe paie în comparație cu iarba. Ceea ce nu știu, dacă e neapărat un lucru bun. Pe tine te las aici. Nu mai am nevoie. Lasă-mă să mă duc la Optum și să vedem ce face Optumul acolo. My friend, tu cum te descurci aici? Te descurci acceptabil. Bun, și hai să urcăm în Terra variantul ăsta. Da, ăsta are acum 8 tone jumate de fertilizator lichid la el, da? Dacă ne ducem noi aici în meniuri, realimentare ajutor, îngrășământ lichid ar trebui să fie. Ăsta. Da, și ăsta e solid. Da, bun. Deci vreau să... Rezervor, îngrășământ... Care, frate? Nu-mi zice. Ar trebui să fie, să aleagă între vaci și porci, numai că nu știu care, pana aia, că nu-mi zice, că intră prea mult text acolo. Hai să vedem, deci la porci 13 tone jumate și la vaci 4 tone și un pic. O să vedem noi pe parcurs ce și cum, dar până în alta mergem cu nenea asta, care are el acolo două atașamente, pe de o parte are rezervorul de îngrășământ lichid și pe de altă parte are discul. Să vedem ce reușim noi să facem. Momentan îl punem doar în capătul rândului, că na, știm că trebuie să rezolvăm cu plugul, etc, etc. Nu intrăm în detalii, așa, dar să-l avem acolo și până un alta mă întorc eu cu toate cele din partea cealaltă. Hai că am ajuns și acasă, nu l-am mai pus pe ăsta să mă urmărească, l-am pus direct în remorcă. Ca să nu mă mai enervez cu el prin trafic și toate cele. Acum întrebarea este în felul următor. Eu văd că câmpurile noastre cam sunt gata. Ceea ce nu știu dacă mă bucură neapărat. Înseamnă că avem de muncă, asta înseamnă. De-aia nu mă bucură foarte tare. Ok, hai să dăm un X aici până un alta, până îl parcăm. Mă mănâncă să mai iau o... Decuplează-te tu așa, mersi, ești un scump. Asta nu știu dacă e necesar neapărat să mai ținem chestia aia în față. Putem să ne ducem fain frumos să o lăsăm. Pune-te mătăluța aici, te rog frumos. Magnific. Bun, și astea putem să le lăsăm pe aici la loc, nu știu, puii mei. Bun, hai să vedem, trebuie să ne apucăm. Hai să vedem ce pământuri avem pe aici. 24 și 23, că astea sunt cele mai mari. Soia, ok, și cu porumb. Suflarea sarului care e? 12 și... ok. Bun. Hai să luăm 24, că pe ăla îl știm și îl cunoaștem. Începem întotdeauna cu ăla mai mare. Da, și după aia mai vedem restul. Ok, am dat drumul la căpățână. Opa, ușor, ușor, ușor. Băi, dar întotdeauna mă prinde prostia aia acolo. Că te prinsesei. Bravo, bravo! Alege căpățâna X ca să împletești căpățâna. Hai să ne uităm și noi un picuț de afară. Tararara. Schimbă-te pe ăsta după aia X ca să desfășurăm combina. Ok, control 0, control enter, cred că este acceptabil, control W, S pentru spate,
Așa, bă, ca să pornim. Și hai să-i dăm un pic în față aici ca să luăm prim. Opa, stai așa, control 3 ca să re... Așa, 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 așa. Ca să punem acolo lățimea care trebuie. Plată salariu 1000. What? Ce mă, ăla cu tractorul mi-a luat 1000 pentru salariu? În camier să mănânce. Așa, și ca de obicei aici primul colț îl facem noi. O să mă mai joc aici. Mă mănâncă foarte tare. Cred că în episodul următor, sau nu știu, vedem. Bravo. Ridică-te, rog frumos. Așa. În episodul următor o să iau să modific aici un pic terenul ăsta, dacă pot. Nu știu, vedem. Control W, S ca să te orientezi singur. Bravo, pornim. 3 ca să te duci în față. Asta am observat că ar trebui să vă zic eu mai des ce taste apăs. Pentru că mai sunt oameni care... Dar ce ai apăsat acolo? Dar cum ai făcut acolo? Dar nu știu ce. Și ați văzut că și pentru... pentru tractorașul cu baloturile de paie la fel încerc să fac. Dar mă gândesc că aici cu GPS-ul e mai ok să fac așa. La fel și cu drive control și toate cele. Că na. Ok, hai că a terminat lucrul și nena asta de aici. My friend, ia din cum facem cu tine aici. Mamă, deci uite că la mijloc de tot... probabil datorită faptului că e clădirea asta aici nesuferită. Ok, control punct. Control 90 de grade aici. Hai să mutăm, cred că e suficient. Control W, V ca să coborâm. Ok, și băgăm un 3 aici. Mai arăm și asta vecinului. Nu cred că se supără pe noi. Așa, domnule, și facem și capetele astea două. Pe partea asta e nasoală rău de tot treaba. Că nu mă lasă GPS-ul să mă orientez. Super. Și trebuie să fac de mână toată treaba. Vai de capul meu. Vai de capul meu, să-mi blestem zilele aici. Uitați și voi cum... ce dubios face brazdele. Așa, mai friend, o să te drăguiască să te dai un picuț la o parte, te rog eu frumos. Nu știu, hai să te punem paralel cu drumul momentan, că nu am timp de tine. Așa, și să vedem aici ce facem. Așa, mă, fraților, mă. În sfârșit, terminarăm și noi cu treaba asta. Bun, deci asta să înțeleg că trebuie despachetat. În păcate nu e foarte lat, firara n-ai bine să fie, dar n-am ce să-i fac. Așa. Hai să ne mai uităm o dată. Deci am zis noi că greșăm în lichid 4, 2, 3, 2 la vaci și 1, 3 nu mă interesează la celălaltă. Ok. Hai să vedem dacă știe nenea asta să-și facă treaba aici. Din care scade? De aici, de la porci. Mamă, dar cât consumă! Oh my god! Nu mă așteptam să consume halul ăsta. Dude, ești nebun? De asemenea, observ că îngrășământul este pus după... Ia, stai să ne... un pic mai aproape, că nici nu realizez. Este pus după ce discuie, cred. Da, pentru că, uite, tuburile verzi sunt după discul. Da. Ok. Nu știu, sper din tot sufletul să ne iasă treaba aici. Ok, nu prea mai avem bănuți, din păcate. Dude, de ce îmi scad banii? Nu trebuie să-mi scadă banii, pentru că nu cumpăr ăsta. Ce ești nebun? Realimentare, rezervorul îngrășământ natural. Da. Mă costă pentru simplu fapt că îl pun să-mi ia de acolo sau ce? Ok, nu prea îmi convine, dar ce pot să zic. Bun, hai să vedem acum ce facem noi mai departe aici.
Câmpul ăsta o să fie cu porumb, da? Câmpul ăsta o să fie cu porumb. Ce astea avem noi? Hai să ne uităm aici. Nu cred că astea trebuie să le facem. Asta ce era, mă? Că nu mai știu ce era asta. Asta era de sfeclă. Ok. Bla, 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 bla. Da, deci o avem pe asta mică pentru porumb. Fai de capul meu. Și când mă costă una dintre aia mare de porumb? The biggest of them all. Nu astea, că astea sunt mai înguste. 3 metri fiecare. Asta. 9 metri și mă costă 121.000. Să mai iau 10.000 de aici. Bun, păi atunci hai repede, para mea, că o să avem de treabă. Ai intrat un optum aici, te rog, ca să îl ducem la... Știi ce? Stai așa, fii atent, întrebare. Câmpurile mele... Aoleu, e ăsta plin, am uitat de el. Deci deja începem să avem nevoie să arăm restul de câmpuri. Pă, cameș piciorul, nu mă așteptam să fie atât de rapid nevoie de... Bun, hai, repede, repede, repede. Hai să mergem... Unde e remorca? În mod uimitor. Oh! Oh! Așa, mai încă un pic. În mod uimitor mi-a luat tot ce aveam nevoie să-mi ia aici. Bravo, tati. Bravo, bravo, bravo. Pe tine am zis că te lăsăm aici. Ne ducem fain frumos... cu nena asta înapoi în bază ca să luăm ăla și îl ducem în partea cealaltă.